oameni ce controlează drogul, cunosc oameni ce și-au cam pierdut norocul, cunosc oameni care locuiesc pe stradă, cunosc oameni care au refuzat să piardă, cunosc oameni care se luptă cu foamea, cunosc oameni ce trăiesc continuu drama, cunosc oameni care nu mai au pe nimeni, cunosc oameni ce văd banii doar în filme, cunosc oameni ce îmbrățișează luxul, cunosc oameni ce beau mai ceva ca rusul, cunosc oameni de sunt plini de bunătate, cunosc oameni măcinați de răutate, cunosc oameni cu cazieri plini de fapte, cunosc oameni depărtați de realitate, cunosc oameni care și-au bătut nevasta, cunosc oameni care și-au jucat și casa. Tot ce scuip acum asta e realitate, unii slu, alții sunt plini de falsitate. Am strâns povești și acum le transform în citate, mai greu să găsești persoane de calitate. Sute de vieți distruse, multe de la prafuri, din sărăcie unii ajung să facă jafuri, alții la bar dau maraltă nedășaturi, n-ajung acasă se culcă direct pe garduri, potențiale distruse păcat de ele, armele sus în caz de apar și vremuri grele. Oameni de viața ei îndeamnă doar la rele, rugăciuni ca păcatele să se spele. Oameni de-și pierd din credință prea ușor și strigă disperați mereu după ajutor. Sute de file, niciuna cu autor, oameni visează la hrană și dormitor. Cunosc oameni ce controlează drogul, cunosc oameni ce și-au cam pierdut norocul, cunosc oameni care locuiesc pe stradă, cunosc oameni care au refuzat să piardă, cunosc oameni care se luptă cu foamea, cunosc oameni ce trăiesc continuu drama, cunosc oameni care nu mai au pe nimeni, cunosc oameni ce văd banii doar în filme, cunosc oameni ce îmbrățișează luxul, cunosc oameni ce beau mai ceva ca rusul, cunosc oameni de sunt plini de bunătate, cunosc oameni măcinați de răutate, cunosc oameni cu cazieri plini de fapte, cunosc oameni depărtați de realitate, cunosc oameni care și-au bătut nevasta, cunosc oameni care și-au jucat și casa. Puștan se suie pe sanie, fac pârte printre grame, adolescenți se sinucid pentru niște panorame. Asta e lumea unde trăim, violuri în băi comunale, divorțuri la săptămână, scandaluri în tribunale, neveste desfigurate, bărbați ce respiră alcool, pierd toți banii în aparate, conduși clari de diavol, se joacă cu mintea lor până își ies din control. România e number one, orice stradă e pericol.